Salut! Sunt Cătălina. Mă bucur să ne cunoaștem. Eu oricum te cunosc de undeva. Am venit de vocea ta. Am văzut că vrei să-mi mulțumești. E bine, cu plăcere. Nu cred că tu ești cea care ar trebui să-mi mulțumești mie, ci din contră eu, pentru că melodiile tale, în special Deja Vu, m-a ajutat în anumite momente și mă ajută în continuare când am o stare mai proastă. Așa că, draga mea, ce să zic, mă bucur că ți-a plăcut like-ul indirect pe care ți l-am dat odată cu versul melodiei tale scris pe suportul meu de număr. Face o treabă excelentă. Și cred că majoritatea celor care te urmăresc, care îți susțin activitățile, fie mai din umbră, fie mai vizibil, sunt de acord cu ceea ce spun eu aici. Eram la școală, acum, azi, și am avut așa o inspirație de moment, așa că am scris câteva versuri, ca un fel de, nu știu, iau ca pe un omagiu pentru piesa Deja Vu. Așa că să încep. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, o melodie ce-o cânta o prea frumoasă fată. Nu știu, ești una la părinți, dar stai, mai ai un frate. E frumușel și multe fete cred că a dat pe spate. Dar să revin la melodie. E singura din multe, ce o trăiesc, o știu, o simt când străzile sunt mute. Mi-aduce aminte de un fost. De un clișeu se pare. Am fost o proastă, el un prost, ca în versurile tale. O ascultam seara târziu în repetate rânduri și orice vers din melodie mă cam punea pe gânduri. Am stat apoi și m-am gândit, bă, ce-ar fi să fac o analiză? Aveam așa un Deja Vu ce mă băga în priză. Și am aflat că timpul ăsta nu stă și nu așteaptă. Tic-tacul ceasului îmi urlă că nu-i fată deșteaptă. Că totul e un fel de pantă unde cădem și doare, în lumea asta aberantă ești fericită oare? Te întreb pe tine, draga Ami, ce înseamnă fericirea? De ce orgolul ne împinge să omorâm iubirea? E atâta dramă în jurul nostru și mă cuprinde frica. Unde e dragostea aceea ca plaia în Costa Rica? Îți mulțumesc să știi din suflet pentru piesele tale care mă scos din stări ciudate când viața asta doare. În Deja Vu, de acum un an, refugiul mi-l găsesc, e prima piesă pe ansament de care nu mă plictisesc. Deci, mulțumesc!